relația foarte strânsă pe care noi o avem cu Consoftul. Există, așa cum spuneam, multe argumente. Faptul că sunteți o echipă mișto e una. Momentul a fost cel în care ați început programul de audit. Până atunci, da, ok, plăteam licențele și era tot ok, dar ce ne s-a părut interesant a fost faptul că ați oferit ajutorul personal direct aplicabil pe proiectele noastre. Faptul că ați venit cu această idee de a... Exact. Și sunt convins că lucrul ăsta e recunoscut de orice societate care lucrează cu voi. Adică de cursuri puteam să facem oricând, nu ne-a oprit nimic să facem un curs la un moment dat, ne-a atras pur și simplu ideea că era personalizat pentru noi și adaptat la... Norma auditului, nu? Da. Adică fără el chiar n-am fi făcut chestiile astea. Nu, clar. De acolo a pornit tot. Și ne amintesc când ați venit la început la noi și ne-ați întrebat, aveți probleme? Și am zis, da, avem diverse probleme cu lemnele, nu știu, am enumerat noi în momentul respectiv. Și a zis, da, dar suportul tehnic l-ați contactat. De atunci când avem probleme, contactăm suportul tehnic și nu mai facem troubleshooting câte o zi întreagă. Bine, suportul tehnic e bine că are răbdare și că... Suportul tehnic are foarte răbdare. Cred că l-am sunat într-o sâmbătă. Nu doar timpul ni l-a scurtat, ci și faptul că putem să facem tot felul de modificări în urma discuțiilor cu beneficiarii sau în urma noilor informații pe care le găsim pe șantiere. În sensul care până acum trebuia să trecem prin toate tipurile de informații având doar 2D-uri și trebuia să modificăm și toate planurile și în secțiuni și așa mai departe. Dar bine, tot din punct de vedere de timp, dar și ca imagine de ansamblu. Partea interesantă este că noi am acceptat să pierdem mai mult timp, pentru că de fapt ăsta e adevărul, în condițiile în care eram presați cu termene, am zis că facem orice, numai ca să, chiar dacă ne mâncăm timpul acum, numai ca să ajungem la un moment dat la un rezultat, gândindu-ne la ceea ce urmează să se întâmple. Și anume, să economisim timp. Este într-adevăr mult mai ușor să cataloghezi informația și să o găsești. Fiind foarte multe informații pe parcursul proiectării, în general asta a fost o problemă cu care ne-a ajutat. Asta și vizualizatul informației. Flexibilitatea în vizualizarea elementelor proiectate este departe de ce puteam să facem înainte. Înainte, practic, ce desenam, asta puteam să vedem. Acum, odată ce am făcut un 3D, putem să-l surprindem în multe moduri în funcție de ce informație vrem să comunicăm beneficiarului. Dar nu pe el îl surprindem, ci pe noi ne surprindem. Asta e interesant.